dragi investitori, în acest video vom vorbi despre evoluția prețurilor imobilelor. Da? Dacă în anul 2020 a fost un an ceva mai efervescent din acest punct de vedere, vom vedea cum au evoluat prețurile și în anul 2021 și ne vom gândi cum vor evolua pe anul următor, da? În 2022. Iar dacă septembrie, în mod tradițional, este o lună în care se fac cele mai multe vânzări, ne așteptam ca în octombrie să fie considerabil mai scăzut din acest punct de vedere, da? Ceea ce vom vedea că nu s-a întâmplat. Ok? Haideți să începem și să ne uităm pe imobiliare.ro, da? La indicele imobiliare.ro. Iar aici vom vedea că, de fapt, acesta a crescut cu aproape 2% față de luna trecută. Ok? În București putem spune că a stagnat, da? Este o scădere, dar este fiind de doar 0,2%, putem spune că este practic o stagnare a prețurilor, ceea ce ne face să ne gândim că piața, trendul pieței acesta de creștere se va menține în continuare. Ok? A scăzut la garsoniere, la două camere, 3 camere, iar la 4 camere chiar a crescut, deoarece în continuare se observă acest trend de a căuta camere imobile cât mai spațioase, da? Și vom vedea că se caută în continuare, la fel ca și anul trecut, casele, da, casele pe pământ. Ok, și în special cele individuale. Da, în București o mică scădere. Ceea ce nu se întâmplă și în Cluj, unde observăm o creștere, da? De chiar 1,4%, o creștere destul de mare, iar aceasta se observă și în cazul apartamentului cu două camere, cu trei camere, mai puțin la garsoniere, deoarece probabil că și în Cluj se caută imobilele mai spațioase. Și haideți să vedem ce se întâmplă cu casele în București, da, se pare că acestea au scăzut, da, chiar cu de la 255.000 prețul mediu la 236.000 în octombrie, da, ceea ce nu se întâmplă și în prețul pe metru pătrat, care de la 1585 a crescut la 1626, probabil și pe fondul acesta al creșterii prețurilor materialelor de construcții, da. Să vedem dacă se păstrează acest trend și în cazul apartamentelor. Ia să vedem, în București 1400 este în scădere, iar prețul pe metru pătrat este, să spunem că stagnează undeva la 1358 de euro la două camere. La două camere este normal, crește în ultima lună, a crescut atât prețul cât și, da, prețul apartamentelor, cât și prețul pe metru pătrat, și la 3 camere ar trebui să observăm o creștere, da, să observăm o mică creștere, da, mai mare în cazul prețului pe metru pătrat, da, deoarece, după cum știm, a devenit destul de scump să construiești în momentul de față în România, iar 4 camere, în mod surprinzător, observăm o scădere a prețului de la 163.000 la 158.000, ceea ce nu se reflectă și în cazul prețului pe metru pătrat, care a crescut de la 1436 de euro la 1443, cu puțin 0,5%. Dar se observă o creștere, deoarece toate aceste creșteri din ultimul timp, inflația, practic, nu avea cum să nu se resimtă în imobiliare. Da? Iar atâta timp cât băncile vor acorda credite, cum am mai spus, aceste prețuri vor continua să crească. Okay? Tabelul de față, vedem care este evoluția tranzacțiilor, dinamica tranzacțiilor din septembrie și în octombrie. Dacă ne așteptam ca această scădere a numărului de tranzacții imobiliare să fie substanțială, observăm că acest lucru nu s-a întâmplat. Da? Iar dacă în septembrie au fost comercializate 64.550 de imobile, în
octombrie au fost tranzacționate 60.853, ceea ce înseamnă aproximativ o scădere de 6%. Da? Nu este nimic spectaculos. Practic putem spune că se menține acest trend de cerere, pe cerere destul de mare pe piața imobiliară, da? Și am subliniat aici în București, în octombrie au fost 11.158 de imobile, iar în septembrie 11.282, da, practic la același număr de imobile. În Ilfov în octombrie 4.200, în septembrie 3.100. Deci Ilfov este face notă discordantă, este singurul județ în care s-au tranzacționat mai multe imobile în octombrie. Ok, în Cluj 3.000 în octombrie, 3.300 aproape în septembrie, da, aceasta o creștere de, să zicem, o scădere de fapt de aproximativ 10%. Ok, ia să vedem ce s-a întâmplat față de anul trecut. Dacă în anul 2020 au fost tranzacționate 465.000, deci vorbim de perioada din ianuarie până în octombrie, da, la sfârșitul septembrie, practic. Da? Dacă în anul 2020 au fost tranzacționate 465.267 de imobile, în anul 2021 au fost tranzacționate 566.763, da? Ceea ce înseamnă o creștere cu aproximativ 18%, da? O creștere destul de mare. Și dacă ne gândim că această creștere a fost pe fondul creșterii materialelor, prețurilor materialelor de construcții, da? Acest lucru ar trebui să ne dea de gândit. Probabil că foarte multe dintre aceste imobile au fost construite la prețurile de anul trecut, da? Al materialelor, ceea ce oarecum se explică, iar acest efect al prețurilor materialelor de construcții se va vedea cu adevărat în anul 2022, când ne așteptăm la o scădere a numărului de tranzacții și pe fondul creșterii roborului, și va urma cu siguranță și RCC-ul, care are un delay de vreo 3 luni de zile, da, față de robor. Și cu ceea ce se va mai întâmpla, da, cu efectele crizei sanitare și a tuturor acestor știri care ne fac să fim foarte precauți, da, vine blackout, da, rămânem fără curent, rămânem fără hrană, rămânem toate aceste lucruri care nu se știe dacă vor fi adevărate, da, și te pun puțin în gardă, iar pentru anul 2022 mă aștept la o scădere a numărului de tranzacții imobiliare, dar nu neapărat din cauza faptului că românii și-mi doresc să nu fie această cauza, ca românii să nu aibă bani, dar în special din cauza faptului că aceștia vor fi ceva mai precauți și, cum se spune, vor pune banii albi deoparte pentru zile negre. Da, toate aceste coroborate și cu creșterea prețurilor facturilor, și să sperăm, Doamne ajută, să avem o iarnă mai ușoară, pentru că aceste facturi la curent și la gaze să nu ne împovăreze foarte mult, să atenueze cumva din efectele acestor lucruri negative care se acumulează în economie și care până la urmă ne afectează buzunarele și viața de zi cu zi. Ok, cam atât pentru azi, dragilor. Sper că v-a plăcut această mică incursiune în evoluția prețurilor imobilor și vă doresc ca să fiți inspirați în toate investițiile imobiliare pe care le facem. Să ne vedem cu toții sănătoși și data viitoare. Ciao!